cu mâinile murdare și în praf, așa curățănucile vânzătorii care au împânzit în aceste zile orașul. Oamenilor par să nu le pese și cumpără miezul fraged ca pe pâinea caldă. Medicii însă avertizează că nucile pot fi foarte toxice dacă sunt păstrate în condiții insalubre și nu știm de unde sunt culese, având în vedere că arborii care cresc pe marginea drumurilor absorb gazele de eșapament. Armați cu ciocane și cuțite, comercianții de nuci au împânzit drumurile din capitală. Le curăță direct în stradă. Miezul este pus într-un pahar de unică folosință, care este folosit de mai multe ori și este plin de praf. Mai mult, miezul căzut pe jos, la fel, este pus în pahar. Vânzătorilor însă nu prea le pasă de regulile de igienă. De unde aduceți aceste nuci? Vă interesează? Gata. E vorba de sănătatea cumpărătorului. Unii și-au acoperit marfa cu o sacoșă pentru a o proteja de praf, însă, la fel ca majoritatea, curăță nucile fără a-și spăla mâinile înainte de asta. Vă spălați mâinile înainte de a curăța nucile? Aveți mănuși de protecție? Avem, da. Este, există. Așa, dar unde vă spălați mâinile? Este în piață, rubinet, ne ducem, ne spălăm mâinile, avem și săpun cu noi. Și șervite. Să punu în captoala. S-a dus fata să spele mâinile amuiană. Cumpărătorii habar nu au de unde au fost strânse și se pare că nici nu interesează. Nu vă este frică? Normal, ne. Unii critică, dând vina pe autorități care nu iau măsuri. Din marginea drumului asta în diopște, e o prostie de Doamne firești. Că ele când se coc, ele sunt cu mult mai scumpi, cu mult mai de folositoare și pentru organismul omului. Specialiștii atenționează că nucile sunt benefice pentru sănătate, însă cele culese de pe marginea drumului sunt toxice, spun medicii. Este riscul că oricum se pătrunde chiar în aceste nuci, cu toate gazele acestea de eșapament care sunt, unde sunt și substanțele dăunătoare. În primul rând, bioxidul de carbon, plumbul, care este deci o substanță foarte dăunătoare pentru organism. Dacă totuși nu rezistați tentației și cumpărați un pahar cu miez de pe marginea drumului, atunci trebuie să știți că riscați nu doar să vă intoxicați. Duc la o scădere a capacității de muncă, unele dereglări a sistemului nervos, la oboseală cronică, la agitații, iritare, care nu putem să le spunem de unde sunt. Specialiștii îndeamnă oamenii să cumpere miezul de nucă din magazine. Medicii recomandă oamenilor să consume cel puțin 2 nuci pe zi, deoarece conțin omega-3, care îl găsim doar în pește.